Punto por, motherfucker. Salutare, Tobias, sunt Cristi. Și ieri a apărut jocul WWE 2K15 sau WWE 15, să-i zicem așa. L-am cumpărat și de fapt n-a apărut ieri, era apărut pentru PC, pentru că jocul de fapt a apărut acum, nu chiar un an, dar a apărut acum ceva luni, oricum a apărut anul trecut în 2014. Și ideea este despre acest joc, că e portat groaznic. Deci, după ce am văzut jocuri, ok, portate în ultima vreme, jocul ăsta e portat ca dracu, adică nu știu cum să zic. Am un PC decent și mi se mișcă nașpa, deci aici arată cam 60 de frame-uri, vedeți că e ok, dar în joc, faza e că în joc am 30 de frame-uri, dacă nu chiar mai puțin câteodată când filmez. Când nu filmez am 40, e ok. Poate că o să încerc și cu altceva pe viitor să filmez, dar din câte știu eu, frapsul mănâncă cele mai puține resurse, așa că... Oh well, oricum, vreau să încep să joc un normal, adică un meci normal, și vreau să vă zic un lucru. Dacă vă place această serie, adică mă rog, dacă vă place jocul și vreți să mai mă vedeți jucându-l, lăsați un comentariu, dați un like, faza e că o să vedeți cum se mișcă și dacă voi vreți să vedeți așa, eu n-am nicio problemă, eu o să filmez, dar... Știi, în momentul de față, această, nu știu cum să zic, tentativa mea de a juca acest joc se poate transforma într-o serie decât cu suportul vostru, adică dacă voi vreți să vedeți. Dacă ajungem, nu știu, la 500 de like-uri și văd că mai vreți, o să mai continui, însă nu știu ce să zic, oricum, hai să vă arăt. O să joc cu normal, apropo, toată muzica este scoasă, pentru că ăștia au muzică de meniu, muzică de intrare, muzică în joc, muzică pe story, holy fuck, ceva de genul. Și vă dați seama că eu efectiv nu pot să las atâta muzică din cauza copyright-ului. Oricum, hai să vedem cu cine să jucăm. Hai să jucăm cu Randy Orton. M-am uitat destul de mult timp la wrestling, dar... În ultima vreme nu prea m-am uitat, adică m-am uitat așa puțin la WrestleMania și la rolurile care au urmat, dar înainte de WrestleMania nu prea m-am uitat. Urmai să luăm pe Randy Orton împotriva lui... John Cena? Ne, hai nu John Cena. Kane? Hai totuși să nu fie ceva care să mă facă așa praf, dar nici ceva foarte slab. Da, cred că Kane ar fi ok. Adică n-a nici John Cena, pentru că John Cena probabil că m-ar face praf. Dar nici ceva de genul ăsta din numai la. Ok. Kane. Kane să fie. Să alegem ceva arenă. WrestleMania să fie. Atât, deci. Momentan totul se mișcă ok, 60 de frame-uri. Intrăm în joc, loading screen se mișcă bine, deci la procesare e ok. Uitați, vedeți că se mișcă frumos. Și a început jocul. Și după cum probabil puteți observa, holy fuck. Randy intră fără muzică. Deci ăștia la intrare mi-au lăsat 15 frame-uri. Ok. Și faza e că eu acum am 20-30 de frame-uri. Și puteți observa, stați, o să las așa puțin. Deci după cum puteți observa, publicul nu e plin. Adică faza e că jocul a fost portat la repezeală, au zis, au vrut să facă mai mulți bani și ce au zis băieții, hai să portăm jocul ăsta, îl punem, probabil că o să se rezolve problemele, dar faza e că nici măcar nu au graficile foarte avansate, deci efectiv nu poți să faci mare lucru, asta e grafica de obicei, poți să mai schimbi câte ceva, să mai scoți din anumite grafici, nu, efectiv îți dă doar așa oportunitatea, adică îți permite să scoți umbrele și publicul. Și e un caz în care n-aș avea ceva de genul pe nimeni în public, adică zero, să fie goală tribuna. Și de fapt nici așa nu cred că s-ar mișca foarte bine, adică uitați-vă și voi. Nașpa. Și sincer, în momentul de față, nu știu ce să zic, am avut așteptare destul de mare, adică jocul ăsta l-am jucat până la WWE 12, când am încetat să-l cumpăr pentru PlayStation 3 și nu că n-aș fi vreo, dar nu l-am găsit. Și nu mai aveam timp să mă joc după aia. Mă rog, oricum, hai să-i dăm bătaie, deci...
Chain Wrestling, Color and Elbow, Your Current Invisible Color and Elbow Tie-Up, The Color and Elbow is a neutral hold, so there's no need for panic just yet. All the new Chain Wrestling minigames in return for the Color and Elbow, so let's start. Ok, hai să vedem. The goal is to progress out of the Color Elbow to more dominant hold, so you must win the Color and Elbow minigame. Ok, deci este un fel de, cum se numește... din câte înțeleg, e un fel de forfece artie piatră. Adică care alege chestia mai bună, îl prinde pe alalt. Press, grabber, handlock, wrist. Da, exact ce ziceam, vedeți? Paper, rocks and scissors. Bun, hai să alegem în sus. Nu, în sus. Ok, am ales. Și cred că îl prind eu pe el, nu știu sigur. Ok, eu l-am prins pe el. Bun, now that you've advanced out of the collar and elbow, you can now engage in some back and forth chain wrestling. Use space to locate this hot spot. Ok. Bun, deci chestia asta e cred că degeaba. Bun, deci mă jur, nu văd rostul al acestui lucru. Bine, și greu să explic ce vor ăștia să fac. Ok, deci space și să vedem. Așa, aici. Bun. Și eu ce am făcut? A scăpat el sau ce? Că nu înțeleg. Bun, deci trebuie să găsesc acest loc, cum ar veni, în care e punctul slab și din care să nu poată scăpa. Înainte să-l găsească el pe pal meu și op, e jos. Ok, și să țin acolo până nu scapă el. Ok, am înțeles asta. Da, dar serios, uitați-vă, stați puțin. Acum îi dau câțiva puni și vedeți cum se mișcă cu încetinitorul. Holy fuck. Și știți care e faza? Jocul ăsta ci că se mișcă în 30 de cadre pe secundă. Gândiți-vă că așa se mișcă ăsta în 30 de cadre pe secundă. Și să vă mai gândiți un lucru. Mai știți că am făcut o serie de Skyrim? Gândiți-vă că eu seria de Skyrim am filmat-o în 20 de cadre pe fucking secundă. Ok, stai. Și deci asta e chiar serios degeaba. Adică am observat... Bun, asta e un pum, pur și simplu, efectiv n-am făcut mare lucru. Ok. Da, cred că în viitoarele patch-uri o să fie schimbată chestia asta, dar... uitați-vă și voi. Deci să vă arăt. Nici măcar nu pot să vă arăt aici. Hai să terminăm meciul și după meci o să vă... O să vă arăt care-i faza. Oh, doamne, și iară chestia asta. Ok, a fost la fel și acum ce? Deci egalitate. Și gândește-te că chestia asta o să o facem... Așa. Băi, nu-mi place ce au făcut cu jocul. Nu am jucat WWE 15 pe console. Ok, what the fuck, man? Na, du-te naibii, că m-am stărat de chestia asta. Și faza e că eu nu înțeleg nici măcar chestiile alea pe care pur și simplu mi le arată ei acolo. 28% ce? Până la... A, până la semnătură. Ok, am înțeles. Asta am înțeles-o, cât de cât. Ok, deci așa la rung. De ce Q? De fapt... Ok, nu. Ok, too late. Dar chiar trebuie să-mi zici că tu lei nu pot... Adică știu, observ și eu când... Încă am scapă. Aoleu, iar asta. Ar trebui să-l prind eu? Nu, el m-a prins pe mine, what? Oh, și tu vrei să-mi zici că numai așa se... Pun acum astea? Asta așa, în primul rând vreau să văd un lucru. Controlele. Sound, body indicator, front, Irish whip, pin, strike,
Pick up object, step on apron, enter. Toggle between signatures and finisher. Signature, finisher, OMG, de serios, mai există ceva pe lângă finisher, OMG, really? Ok, și teoretic ăsta în sus este așa. Cerc, treci în dreapta, Irish whip. Pin, stai, de ce... De ce pinul e în dreapta? Nu putea să fie măcar pinul în jos? God damn it, nu sunt și ăștia stare să... Oh, doamne, chain wrestling, right, chain wrestling. La ce s-au gândit, damn it? Ok. Ai, de capul meu. Stai că a descoperit zona. Da. Deci chestia asta e un joc de noroc. Efectiv, wrestling a devenit un joc de noroc. Găsești unde are la weak spot-ul sau nu? Efectiv, asta e. Așa, e în sfârșit. Ok, deci teoretic eu pe Q ar trebui să mă pot ridica pe asta. Bun, ok. Ok, m-am aruncat, tocmai m-am aruncat ca handicapatul pe jos. Ci că, too late, ok. Serios, frate, deja e devine enervant când vezi acolo cu too late. Așa. Mă, bun. Suflex. 54% până la semnătură. Ceva chestii. Știi cum ziceam, ar fi frumos totuși să fac și eu câte ceva. Poate eu să scot publicul data viitoare să văd, nu știu, doamne. Uite, acum pare că se mișcă ok, deși culmea că... Doamne, ferește, jocul ăsta e prea... Wow. Deci nu, trebuie să așteptăm neapărat un update, că n-avem ce să facem cu chestia asta. Este efectiv pur și simplu mult prea rău. Bun. Știu și eu, adică am observat pe cât se face pinul. Păi ce ziceau ăștia că se face semnătura? Că nu mai țin minte. Ah, așa, așa. Ok. Ah, ok, deci asta e semnătura. DDT-ul ăla de pe corza lui Randy Orton, ok. Și... văd că... am un finisher. Stai. Charge finisher, ok. O să fac RQ și o să încerc să fac pin-ul. Bun, a mers. E în mijlocul ringului. Power pin. Ok, am câștigat primul match. By way of pinfall. WrestleMania, bun, și vedeți dintr-o dată 60 de frame. Și acum, bineînțeles că la reluare, parcă tot se mișcă mai ok. Bine, n-arată decât asta. În fine, l-am bătut pe ăsta și vă dați seama dacă WWE ar avea... dar așa de puțin am la WrestleMania, că acum am realizat. Mă rog, ok, aici vedem replay-ul, toate bune și frumoase, iarăși 60 de frame-uri, iarăși 20 de frame-uri, acum chiar am mai puțin. Mă, jocul e interesant și chiar mi-aș fi dorit să vă pot PC, dar nu în halul ăsta. Ok. Bun. Cam asta a fost cu primul meci. Hai să vă arăt options. Uite, deci graphic settings. Deci gândiți-vă că asta e la graphic settings și uitați-vă. Deci după ce am dat rezoluția mai mică, am shadows și practic toate chestiile le am cât mai mic posibil. Adică eventual nu pot decât să scot și audiența și chestia asta nu m-ar ajuta extrem de mult. Input settings, match, gameplay, game balancing, cam atât. Aici n-ai ce să faci să boostezi astea. O să, bineînțeles, adică cel puțin eu mă aștept să vină un update cât de curând în care să poți schimba efectiv și asta, nu să schimbi asta, să schimbi graficile.
de fapt să le customizez, să zic așa, pentru că știți care e faza? Acolo scrie că nu mai știu ce placă video este cea minimă, dar faza e că eu am i7, am 8 GB de RAM și o placă video care recunosc nu e bună. E dar faza e că placa mea video care e e mult mai bună decât cea minimă. Deci stau și mă gândesc cum o rula pe cea minimă, adică să fie cea genul felicitări, poți să intri în în meniu, dar în meci nu poți să joci că ai 5 frame-uri. Ha, și deci ați văzut cum mi se mișcă mie cu 30 de frame-uri. Oricum chiar cred că o să vină un update cât de curând. Însă cam asta a fost tot și pentru acest clip. Eu am fost Cristi, dacă v-a plăcut nu uitați să apăsați un de like, cum am zis, o să mai fac în funcție de ce ziceți voi, dacă v-a plăcut, ok, o să mai fac. Sper doar să rezolve ăștia problemele ca să nu zic că am dat 50 de euro și am pierdut. Până data viitoare, bye bye.